stradă care nu a văzut asfaltul niciodată, strada Macului din Călăraș, îl vede pentru prima dată. Ce vă spun oamenii când ajungeți pe stradă? Ce să spun, în primul rând nu mai aveau încredere că dacă trec alegerile nu mai terminăm și îi lăsăm așa cu săbăturile în fața casei. Astăzi putem să vorbim că terminăm primul strat, oamenii zâmbesc, așteaptă în continuare modernizarea cartierului, noi nu ne oprim și împreună suntem o familie. În momentul în care începeți o astfel de lucrare, cu siguranță aveți nevoie de sume importante. O lucrare finanțată prin PNI, cum este acest proiect, ajunge să coste niște bani foarte, foarte mulți. Cât a durat proiectul de când l-ați conceput, depus, până la realizarea lui efectiv? De undeva la un an jumate. Avem un an jumate și sper că până predau mandatul să putem să vorbim de a terminat tot cartierul unde am avut de lucru primul strat și după aceea să începem cu al doilea strat. Străzile acestea au nevoie și de trotuare. Ați luat în calcul și acesta? Sunt făcute și trotuarele. Terminăm cu primul strat pe infrastructura stradală și de mâine intrăm pe trotuare. Ce se întâmplă cu substructura, cu canalizări, rețea de gaze și așa mai departe? Avem acum, există pe această stradă. Acum nu știm ce se întâmplă, că totul este în mișcare. Acolo unde sunt defecțiuni, regim de urgență, trebuie să intervenim, reparăm și facem la fel. Dar nu puteam să stăm cu noroiul. Strada aceasta cred că are mai bine de 50-70 de ani de când stăm piatră și praf și noroi. Lumea nu mai credea că ajungem și aici. În toată campania a întrebat, dar strada Macului când? Astăzi putem vorbi că terminăm primul strat. Când sperați ca toată lucrarea să fie gata? Eu sper cât mai repede. Acum, așa cum spuneați, e vorba de finanțare, e vorba de timp și noi sperăm că anul ăsta să terminăm. Da? Știm noi cum va decurge finanțarea mai departe. Important este că am ajuns la primul strat. Noi lucrăm în continuare, vedem de unde mai găsim bănuți să punem, să nu stăm pe loc și atunci o să fie bine, pentru că toți oamenii merită o viață mai bună și mai calitativă. Sunteți genul de primari care nu stă în birou. Vă luați pantofii de drum și mergeți și vorbiți constructorii. Sunteți mulțumiți de ce fac ei aici? Da, normal. Deci pot să spun, facem o echipă pentru că am avut nevoie de ei, avem nevoie de ei. Trebuie să-i înțeleagă, trebuie să mă înțeleagă pe mine când le spun că trebuie să lucreze mult mai mult și mult mai repede și mult mai bine. Niciodată n-au comentat dacă au fost defecte pe care le-am văzut noi. Au văzut și ei defecte, au venit, au remediat și mergem înainte. De câți ani locuiți aici? De 75. De 75. Spuneți-mi, ați văzut vreodată asfalt pe strada dumneavoastră aici? N-am văzut, dar am văzut inundații și mi s-a lăsat colțul la casă când ploua aici și mi se pare că tot varea a rămas aici. Da? Nu știu de ce. Dar spuneți, în momentul în care ați văzut că începe lucrarea pe strada asta, că încep asfaltările, ce v-a spus atunci? Ce părere ați? Ne-a părut bine, ce să mai zicem. Ne-a părut bine, că era prea grob, prea. Sper să nu mai avem atâta apă așa aici. Dar văd că nu s-a făcut cam pătrat de alta aici, canalizări din astea, să mai se scurgă apa. La mine n-are unde să scurgă apa aici, vaie și de la colțul ăla și de la ăla. Credeți că primăria o să facă treabă bună aici? Păi eu după cum văd că merge cu terminarea, nu știu ce să mai cred. Mai au de lucru, mai are un strat. Mai are un strat? Da. Eu știu, nu știu, de-aia mă refer la canalizare, zic că n-avem. Dacă l-ați vedea pe domnul primar acum, ce i-a spune domnului primar? Păi să ne facă să aici, să scurgă apa aici în valea asta. Să Dar nu mai să strângă apă mult. faptul că o face după atâția ani. Mie mi intra apa în curte aici și până la ușă, acolo mi intra când ploua mai mult. Dar noroc că nu mai... Acum v-a făcut bordură înaltă să nu mai intre apă. Acum, Doamne ajută, să vedem. De când n-ați mai văzut strada asta asfaltată? A fost vreodată asfaltată? Nu, Cum vi se pare ce face primăria aici? este foarte frumos. Da? Da. Oamenii lucrează, mai au puțin, mai au de un strat de asfalt. Da? Cum vedeți toate aceste lucrări după atâția ani? Ne spunea cineva, o doamnă de 70 de ani n-a văzut niciodată asfalt pe strada asta. Păi și eu tot cam atâția ani am și eu. Arătați mai tânără, da. Asta este. În momentul în care vedeți lucrări de genul ăsta, sunteți mulțumită de ce face primăria în zonă? Da, foarte mult, îmi pare bine. Da? Da. Credeți că se mai asfaltează vreodată străzile? Nu credeam niciodată. Da? Niciodată.